Dacă ne oprim câteva minute la marginea oricărui loc de joacă, într-o zi absolut obișnuită, auzim aproape invariabil aceeași coloană sonoră. Da, știu exact la ce te referi. Păi, unui băiețel care se cațără pe un leagăn, poate un pic cam sus, îi se strigă de pe margine, plin de entuziasm, încearcă! Curaj, hai că poți! Exact. Dar unei fetițe care face absolut același lucru, adică la doar câțiva metri distanță, îi se repetă aproape obsesiv cu o voce așa plină de panică reținută, fii atentă, dă-te jos că o să cazi. O să cazi, da, e un tipar foarte clar. Și pare o observație banală, nu? Genul de detaliu inofensiv de duminică dimineața, la care nici măcar nu ne mai gândim. Doar că nu e deloc inofensiv. Așa e. Adevărul este că această mică diferență de nuanță ascunde fundația pe care se construiește o întreagă arhitectură a fricii. Astăzi, în această explorare aprofundată, vrem să ne uităm exact la biologia și psihologia din spatele acestui fenomen. Vrem să decodăm modul în care a fi cu minte și această nevoie cronică de a nu deranja ajung de fapt să saboteze potențialul uman pe termen lung. Și ne vom baza pe lucrări fascinante, cum ar fi cele ale lui Carol Dweck, Mary Pfeiffer și Harriet Lerner. Este un punct de plecare excelent și cred că este esențial să stabilim de la bun început cadrul științific al acestei discuții. Te ascult. Pentru că intenția părinților, a bunicilor, a tuturor celor care strigă acel fii atentă, este în esență una de protecție. Clar, e din iubire. Absolut, este o expresie a grijii profunde. Nimeni nu se trezește dimineața cu planul conștient de a tăia aripile unui copil. Însă și aici intervine știința. Ceea ce neuroștiința modernă ne demonstrează clar este că impactul neurologic pe termen lung al acestei supraprotecții este adesea o paralizie cronică. Adică intenția e bună, dar rezultatul e dezastros. Da. Dar e important de zis că noi nu analizăm aceste lucruri pentru a căuta vinovați. Nu arătăm cu degetul spre generațiile trecute, ci ne uităm la un fenomen sistemic, la un fel de reflex cultural. Pentru că doar atunci când înțelegem cum funcționează ceva la nivelul creierului, putem începe să rescriem regulile. Să desfacem puțin firul aici, pentru că mă fascinată tranziția asta. Cum ajungem de la un simplu avertisment la locul de joacă la o regulă absolută după care ne ghidăm toată viața adultă? E un proces treptat. Pentru că lucrurile nu se opresc în parc, evident. Foarte devreme încep să se instaleze mesaje mult mai subtile și mult mai insidioase. O, da, clasicele refrene. Exact. Refrenele acelea pe care le știm toți. Nu te face de râs. Ce o să zică lumea? Fii o fată drăguță și stai cu minte. Și încetul cu încetul, a sta cu minte devine un sinonim perfect pentru a nu încerca absolut nimic nou. Evitarea riscului se transformă silențios în evitarea oportunităților. Cum procesează o minte tânără genul acesta de instrucțiuni? Aici intervine o dinamică psihologică foarte profundă. Munca celebrei psihanaliste Alice Miller, în special conceptul ei despre drama copilului dotat, ne oferă o lentilă perfectă aici. Stai un pic să ne lămurim. Prin dotat te referi la un copil minune? Un fel de geniu la matematică de la 5 ani? Nu, deloc. Nu vorbim despre un IQ ridicat sau despre talente academice excepționale. În acest context, un copil dotat este pur și simplu un copil extrem de sensibil emoțional. Am înțeles. Un copil empatic. Exact. Un copil cu o antenă empatică foarte fină. Acest copil scanează constant, inconștient evident, mediul din jurul său pentru a înțelege ce versiunea sa este acceptabilă pentru a primi validare, atenție și în cele din urmă iubire. Pentru că depinde de adulții aceia. Complet. Mintea unui copil de 4 sau 5 ani nu are maturitatea cognitivă să gândească mama îmi dă acum un sfat pragmatic de supraviețuire socială când îmi spune să fiu cu minte. Da, ar fi absurd. Copilul nu gândește așa. El percepe mesajul fii cu minte ca pe o condiție absolută și strictă pentru a fi iubit. Iubirea devine tranzacțională. Wow! Asta e o perspectivă care schimbă totul. Deci nu este vorba despre a învăța bunele maniere, ci este un mecanism pur de supraviețuire. Exact asta este. Copilul învață o lecție terifiantă. Învață că dacă e prea expansiv, prea zgomotos, dacă își exprimă furia sau pur și simplu dacă greșește, riscă să piardă afecțiunea oamenilor de care depinde fizic. Este o ecuație de viață și de moarte în minte infantilă.
Și pentru a asigura acest atașament vital, copilul învață să se adapteze, iar în cazul fetelor, presiunile culturale sunt deosebit de specifice aici. La ce te referi mai exact? Păi, Mary Piffer, în lucrarea sa Reviving Ophelia, a documentat extensiv acest proces. Ea descrie cum fetele sunt împinse să-și abandoneze emoțiile autentice, care, știm bine, sunt adesea haotice, zgomotoase și imprevizibile. Da, emoțiile umane reale. Și abandonează aceste emoții pentru a crea ceea ce psihologia numește un sine fals. Piffer numește perioada adolescenței un fel de triunghiul Bermudelor al dezvoltării. O metaforă cam sumbră. Dar foarte precisă. Fetele care la 8 sau 9 ani erau pline de energie, gata să cucerească lumea, se lovesc brusc de zidul așteptărilor sociale care le cer să fie agreabile, să nu provoace disconfort. Și atunci se retrag. Așa că devin tăcute, devin hiperatente la modul în care sunt percepute, efectiv își pierd vocea autentică, își taie singure o bucată din personalitate, doar pentru a câștiga o acceptare socială. Este o imagine foarte dureroasă. Să îți amputezi o parte din cine ești doar ca să încapi în așteptările camerei. Este un sacrificiu enorm. Și cred că asta subliniază un contrast dureros pe care noi l-am identificat ca pe un moment definitoriu în această analiză. Când un băiat cade, îi se spune ridică-te. Dar când o fată cade, îi se spune vezi. Ți-am zis. Da, e fix acea transformare a greșelii. Pentru băieți e o etapă, pentru fete e o dovadă că nu trebuiau să încerce. Dar hai să mergem mai adânc. Cum trecem de la aceste mesaje externe, vocile părinților, la o structură internă de personalitate? Aceasta e partea cea mai complicată. Pentru că partea înfricoșătoare este că la un moment dat, când devenim adulți, nu mai e nevoie să ne spună nimeni din afară, nu te face de râs. Ne-o spunem noi singuri. Trecerea de la vocea externă la vocea internă este probabil cel mai critic punct. Aș vrea să propun o analogie vizuală aici, ca să facem distinția dintre vinovăție și rușine, pentru că mi se pare esențială. Te rog, e chiar foarte relevant. Dacă o luăm logic, vinovăția e ca atunci când știi că ai pătat o cămașă frumoasă cu cafea. O greșeală de comportament. Exact. Ai făcut o greșeală, dar știi că poți să pui cămașa la spălat. Rușinea, în schimb, e momentul în care crezi în adâncul sufletului tău că tu însuți ești pata. O distinție perfectă. Nu mai este despre o acțiune, este despre cine ești. Și senzația mea este că aceste avertizmente timpurii creează exact această rușine. E ca și cum am înghițit un mic aparat de radio. Un radio? Da, un radio care transmite non-stop părerile criticilor noștri, cu volumul dat la maximum. Doar că de-a lungul anilor am uitat complet că am înghițit radio-ul și acum suntem ferm convinși că acea voce e propria noastră conștiință. Este o analogie excepțională. Acel radio înghițit este exact modul în care se manifestă rușinea internalizată. Și aici, munca lui Carol Dweck despre mentalitatea fixă, acel fixed mindset, ne ajută să înțelegem mecanismul. Cum se leagă mentalitatea fixă de rușine? Păi, o mentalitate fixă se cultivă fix atunci când primim constant mesaje de genul fii o fată bună, fii cu minte. Într-o astfel de mentalitate, abilitățile și valoarea umană sunt percepute ca fiind statice, de neschimbat. Deci nu te poți îmbunătăți. Exact. Prin urmare, eșecul nu este tolerat ca un eveniment izolat. Nu e o strategie care n-a mers. Eșecul este interpretat catastrofal, ca o dovadă incontestabilă a inadecvării fundamentale a persoanei. Revine ideea cu pata de cafea. Rușinea atacă identitatea. Nu ne spune, ai făcut o greșeală. Rușinea ne urlă în minte, sunt o greșeală. Și asta se traduce în comportamente extrem de concrete la maturitate. Să ne gândim la un scenariu din lumea corporativă. Să luăm un exemplu, da. Când cineva cu această mentalitate fixă primește un feedback constructiv la o prezentare, să zicem șeful îi spune, graficele astea ar putea fi mai clare. Persoana nu aude o sugestie de editare. Clar nu. Radio intern traduce acel feedback în sunt un impostor, sunt incompetent, o să-și dea seama că nu am ce căuta aici. Pentru că atunci când identitatea s-a construit în jurul etichetei de persoană cu minte care nu greșește niciodată, orice pas greșit amenință direct acea etichetă. E o amenințare existențială. Absolut. Și pentru că durerea de a pierde acea identitate este insuportabilă, soluția pe care o găsește creierul este să nu mai risce deloc. Se instalează un perfecționism paralizant.
să fii sigur că nu superi pe nimeni. Oamenii ajung să joace un joc al vieții extrem de mic, doar pentru a fi siguri că nu pierd. E o dinamică teribilă. Să crezi că valoarea ta atârnă de un fir de păr. Și asta ne aduce la o concluzie foarte gravă din materialele: nu te-au învățat să fii curajoasă, te-au învățat să fii invizibilă. O invizibilitate asumată care funcționează ca un scut. Dar un scut care te strivește. Consumă o cantitate enormă de energie pentru a fi menținut în fiecare zi. Și asta ne epuizează. Bun, vreau să facem o schimbare de direcție aici, pentru că de aici devine cu adevărat interesant. Am vorbit mult despre psihologie, dar vreau să ducem discuția în zona de biologie pură. Sunt pregătit. Neurobiologia este cheia aici. Să ne imaginăm următorul lucru. Suntem la birou și trebuie să scriem un e-mail în care spunem nu unui proiect sau trebuie să contrazicem pe cineva într-o ședință. O situație clasică de stres. La nivel rațional, cortexul nostru știe cu certitudine că nu suntem în pericol mortal. Știm, logic, că acel e-mail nu o să ne ucidă. Corect, e doar un e-mail. Și totuși, de ce în secunda în care apăsăm pe trimite, inima începe să ne bată de parcă vrea să spargă coastele? De ce ne transpiră palmele? De ce ni se strânge stomacul? De ce rațiunea pierde meciul cu biologia? Pentru că rațiunea este, din punct de vedere evolutiv, un jucător foarte nou pe teren. Explicația reală e în munca cercetătoarei Emily Nagoski. Ea explică acest fenomen fascinant legat de mediul nostru ancestral. Adică felul în care am evoluat în triburi? Exact. Specia noastră a evoluat în triburi mici. Dacă erai respins de trib, nu aveai o zi proastă la birou. Rămâneai singur în savană și mureai. Erai mâncat de prădători. Din cauza asta, pentru creierul uman, rușinea și excluderea socială nu sunt procesate ca un simplu disconfort. Ele sunt codate de sistemul nervos ca amenințări letale iminente. Deci, ca să fiu sigură că înțeleg, creierul nostru reacționează la riscul de a trimite un mesaj pe Slack, fix cum reacționa un om al cavernelor când dădea nas în nas cu un tigru cu dinți sabie. Fără absolut nicio exagerare. Biologic, răspunsul este identic. Se activează violent axa HPA, axa hipotalamus-hipofiză suprarenale. Adică sistemul de alarmă al corpului. E ca și cum cineva ar sparge geamul și ar trage alarma de incendiu. Corpul este inundat cu cortizol și adrenalină, gata pentru luptă sau fugă. Și la persoanele supraprotejate, cum se manifestă asta? Asta e partea tragică. La copii descurajați din a-și asuma riscuri, neuroplasticitatea lucrează împotriva lor. Cortexul prefrontal, zona rațională, ajunge să fie antrenat exclusiv pentru evitare. În loc să fie antrenat pentru explorare. Da. În tot acest timp, amigdala, centrul de detecție a fricii, devine hiperreactivă. Percepe un pericol mortal în situații sociale absolut banale. Asta explică oboseala cronică a multor oameni. Și, ca să sumarizăm acest paradox biologic, protecția anxioasă nu te protejează, te paralizează. Un adevăr biologic greu de ignorat. Părintele anxios, ghidat de intenții bune, modelează un sistem nervos anxios care ajunge să rateze oportunitățile vieții. Totuși, vreau să joc puțin rolul avocatului diavolului aici. Te rog, e chiar indicat să facem asta. Dacă stăm să ne gândim obiectiv, nu este util să fim atenți la consecințe? Politeția, prudența, tactul de a nu jignui oamenii, astea nu sunt exact trăsăturile care ne opresc din a fi o societate de sălbatici impulsivi? Ba da, cu siguranță. Nu este periculos să demonizăm conceptul de prudență și să încurajăm doar o libertate haotică, unde toată lumea face ce vrea? Unde e granița dintre o educație bună și reprimare toxică? Este o nuanță extrem de importantă. Nimeni nu susține demonizarea prudenței, dar aici intervine distincția esențială pe care o face Harriet Lerner, susținută și de Mary Pfeiffer. Distincția fiind? Diferența uriașă dintre o prudență asumată conștient și reprimarea compulsivă. Prudența conștientă este sănătoasă. Evaluezi o situație și alegi intenționat să nu escaladezi un conflict. Pentru că nu are sens în acel moment. Corect. Însă reprimarea compulsivă apare atunci când a-ți suprima furia legitimă devine un reflex automat. O faci doar pentru a rămâne persoana percepută ca fiind drăbuță. Lerner descrie asta ca pe regula nu vedea răul, nu auzi răul, nu vorbi de rău.
Practic, anulezi orice dezacord înainte să se formeze. E ca și cum te-ai mușca de limbă până îți dă sângele, zilnic, doar pentru a păstra o armonie falsă. Exact. Pentru că un dezacord ar fisura acea imagine de perfecțiune. Și costul biologic și emoțional pentru a menține această mască este uriaș. Pentru că emoțiile alea nu dispar, nu. Niciodată. Când suprimăm emoții absolut firești, cum ar fi furia justificată la locul de muncă, energia aia nu dispare. Legea conservării în energiei se aplică și în psihologie. Energia creativă, ambiția, energia sexuală, toate sunt blocate. Consumate ca să țină capacul apăsat. Da, societatea te va aplauda la scenă deschisă pentru acest conformism. Vor spune, ce persoană minunată, niciodată nu se plânge. Dar persoana respectivă e epuizată în interior. Prețul intern este o deconectare totală de sinele autentic, urmată de anxietate, stări depresive și un burnout inexplicabil. Deci corpul prezintă factura la un moment dat și asta ne aduce la o răscruce. Dacă am înțeles diagnosticul, am văzut cum ne sabotează biologia, întrebarea devine ce este de făcut. Aici intrăm în zona de soluții. Cum recablăm o structură neuronală formată în zeci de ani? Și te rog să rămânem în sfera științei. Vrem să evităm soluțiile de tipul gândește pozitiv și zâmbește. Fără afirmații în oglindă, promit. Soluția stă într-un fenomen neurologic remarcabil, neuroplasticitatea. Faptul că arhitectura creierului nostru nu este turnată în beton. Deci se poate remodela. Continuu. Așa cum ani de zile de evitare au învățat amigdala să sune alarma la orice pas, expunerea repetată, controlată, poate recabla rețelele neuronale. Avem două instrumente practice aici. Să le explorăm. Cum arată primul instrument? Primul este unul analitic de conștientizare. Identificarea activă a mesajelor internalizate. Este procesul de a separa vocea critică de cine ești tu cu adevărat. Cum facem asta concret? Iei o foaie de hârtie și listezi toate mesajele de protecție auzite în copilărie. Și mai mult, le compari cu ceea ce li se permitea băieților din același mediu. Ca să vezi dublu standard. Exact. Scopul nu e să stârnim resentimente față de părinți, ci să externalizăm criticul interior. Când pui gândurile pe hârtie, cortexul prefrontal se activează și analizează logic. Își dă seama că regula aia nu e un adevăr absolut, ci un set de instrucțiuni expirate. Îmi place la nebunia asta. E ca și cum ai scoate radioul ăla înghițit, l-ai pune pe masă și te-ai uita la el. Realizezi că ai opțiunea să schimbi postul. O eliberare cognitivă majoră. Bun. Care este cel de-al doilea instrument? Bănuiesc că implică acțiune. Implică acțiune fizică, da, lucrează direct la nivelul sistemului nervos autonom, o putem numi provocarea mică săptămânală sau microasertivitate. Sună interesant. Ce presupune? Să îți asumi cu intenție un risc minor, un risc pe care îl poți controla total. Să lași o greșeală de tastare într-un e-mail informal. Sau să spui un nu clar unei solicitări, fără o justificare de 5 minute. Dar aici mi se pare contraintuitiv. De ce ceva atât de banal? Dacă vrem să schimbăm viața, de ce să nu facem un salt masiv de curaj? Să ne dăm demisia, să ne schimbăm viața radical. Asta e o capcană comună. Pentru că noi vrem să rescriem un cod biologic, nu să provocăm o traumă. Oh, înțeleg. Dacă faci o schimbare masivă, amigdala declanșează o panică majoră. Sistemul nervos e copleșit de cortizol și consolidezi ideea că riscul e teroare. Dai dreptate fricii, practic. Exact. În schimb, când îți asumi un risc mic, cum e acel e-mail, corpul simte disconfort, inima bate mai repede, dar observ că nu se întâmplă nimic. Nu e nicio catastrofă. Lumea își vede de treabă. Și creierul înregistrează asta ca pe o victorie. Cortexul prefrontal îi comunică amigdalei. Vezi? Lumea nu s-a prăbușit. Nu am fost izgoniți din trib. Repetând aceste microexpuneri, creierul construiește fizic rețele neuronale noi dedicate explorării. E absolut fascinant. Ideea că prin aceste acte minuscule, aproape invizibile, ne modificăm literalmente anatomia creierului. E puterea neuroplasticității. Să ne oprim aici și să privim imagine de ansamblu, pentru că am parcurs un teritoriu uriaș. Am pornit de la intențiile părintești anxioase și am văzut cum forțează crearea unui sine fals. Acel avatar conformist. Da, și am ajuns la arhitectura neuronală a rușinii.
Cred că cel mai eliberator gând cu care putem pleca de aici este acesta: dacă ne confruntăm cu frica de a nu ști prea mult, nu suntem defecți. Nici de cum. Pur și simplu, sistemul nostru nervos execută perfect un program de protecție instalat foarte de mult, care acum este complet expirat. Și înțelegerea acestui proces este cheia întregii transformări. Când înțelegem de ce adulții au acționat din frici nerezolvate, se produce o mutare de paradigmă. Renunțăm la vină. Exact. Nu ne mai irosim energia căutând vinovați în trecut. Toată acea energie poate fi redirecționată strategic spre vindecare. Trecem de la victime ale unui sistem anxios la a fi arhitecții propriei noastre neuroplasticități. Arhitecții propriei neuroplasticități. O formulare excelentă pe care cu siguranță o să o păstrez. Mă bucur. Și aș vrea să încheiem această analiză cu un exercițiu de imaginație. Dincolo de toate studiile și teoriile discutate astăzi, să ne imaginăm un scenariu. Te ascultăm. Ce s-ar întâmpla dacă toată acea imensă cantitate de energie emoțională, consumată secundă de secundă exclusiv pentru a nu deranja, pentru a rămâne mici și invizibili, ar fi brusc deblocată? O întrebare foarte profundă. Dacă tot acel potențial nu ar mai fi sub lacătul rușinii, ci ar fi eliberat și direcționat spre ceea ce vrem cu adevărat să creăm și să fim, cum ar arăta lumea de mâine, dacă nu am mai fi atât de ocupați să fim cu minți? Cred că ar fi o lume incredibilă. Lăsăm această întrebare deschisă. Până la următoarea noastră explorare, continuați să puneți întrebările care contează și să vă asumați riscurile mici. Toate cele bune!